Salutare și bine v-am găsit, eu sunt Romin XD și acum să mergem peste această baltă. Bine, pe lângă ea, pe un drum și o să coborăm o vale foarte super șmecheră. Deci, urați-ne noroc și dacă vă place, apăsați un like. În față este Cristi, lângă noi vine Andrei Boca și în spatele nostru este Rareș, care vine alături de noi, dar el este mai încet pentru că nu i s-a stricat bicicleta. Are un mountain bike BMX și Trinx. Așa, ca și mine, eu sunt acum cu bicicleta fratelui meu pentru că mi s-au spart roțile la BMX. Așa, deci, hai să mergem în continuare cum trebuie. În spate sunt toți prietenii și acum ne apucăm să urcăm. Hai să schimb telefonul în cealaltă mână. Așa. Și acum mergem și urcăm. E greu, foarte greu. Nu putem. Și pe aici este o vale foarte mare și o pantă. Cu ce telefon, Rareș? Eu pe al meu îl țin în mână. Ok. Cum trebuie să ne dăm jos pentru a putea urca. După cum vedeți, Andrei țipă, Boca a reușit. Ok. Valea asta o să coborâm. Fără frâne, fără nimic. Bă, mai întâi o coborâm sau mergem să vedem ce era pe acolo pe unde am mers noi, Rareș? Coborâm? Ok. Du-te tu, mă, că eu am frâne. Bun, după cum vedeți, aici este un drumuleț. Stânga și dreapta sunt... Da, știu. Maci și porumb? Stânga și dreapta sunt porumbi și maci. Noi o să urcăm acest drum până acolo unde nu se mai continuă. Și o să venim cu o viteză foarte mare. Normal, căpărând. Eu cobor ultimul ca să vă filmez pe toți.